Stelat, toată lumea caută un dar minunat. Ce formă să aibă cadoul mult dorit? Urmează să aflați răspunsul potrivit. La final noi aplauze vom aștepta, cu așa poveste sperăm a vă încânta. Eu sunt elful vesel și mă întreb mereu: ce și-ar mai dori prietenul meu? Încerc să aleg un suvenir frumos, fie că e mare, mic sau prețios. O haină pufoasă sau o jucărie, sau poate chiar un tort aduce bucurie. Tante, ce se cumpăr oare? Are cineva o recomandare? Caut globuri pentru sora mea sau un colier, poate că ar plăcea. Am altă idee, fulmer de zăpadă. Lipiți de fereastră, lumea să-i vadă. Mă opresc puțin, am cam amețit. Căut în cadouri, mult m-am gândit. Dar vreau să arăt că o apreciez și cu un cadou să o impresionez. Eu cred că acum în paturică e bine, iarna când e ger de căldură ține. Sau un fular lung și colorat ar fi un accesoriu mult apreciat. M-am gândit și la o casă de păpuși sau la o pereche nouă de mânuși. Ce-ar fi să alegem toți la întâmplare? Nu cred că mai are cineva răbdare. Fratele mai mic iubește să citească, știe și să scrie sau să socotească. Mă gândesc la cărți pline cu povești pe care n-ai cum să nu le îndrăgești. Pot adăuga și o felicitare, un mesaj frumos cu multă culoare, dar totuși simt că nu-i suficient. Poate și un stilou ar fi eficient. Sunt om de zăpadă, puțin obosit. Am căutat mult, dar nu am găsit. Acel dar perfect l-am tot oinerit. Nu am avut noroc, dar m-am plictisit. Pentru mama mea o înghețată rece. Pentru tatăl meu nasul nu-i vreo 10. Dar nu aveau pâlaftări la cumpărătări. Erau doar borcane mari de murătări. Ai spus murături? Vai, ce mai poftesc! Stomacul meu cântă, eu îmi liniștesc. N-am timp de mese, doar de sporat. Cadou să las așteptat. Poate o topă din gheață, sau un castel, sau un microfon să colindăm la el. Familia mea e muzicală, poate aș tibi o ticară specială. Eu vă sugerez o trotinetă mare, ce prinde viteză chiar și pe ninsoare, cu mâneci de sticlă care strălucește. Cine o conduce, lumea cucerește. Sunt un om de zăpadă mai aventuros, plin de energie și deloc fricos. Aș pleca oricând și oriunde, numai nu să mă distrez. Însă te să răsune. O supere de ea am găsit și eu. Nu sunt bine pe fratele meu. Derulez pe cine vesel, corolat, cu mega dure sub bata așezat. Mă adaug și un cusuleț și câteva dulci un cusuleț. Câteva baloane de-aș nu mai avea. Aș dă cu fondul pe familia mea. Dar unde sunt mi-ați căutat? Tot orașul noaptea a roterat. A dorit să știu dacă a găsit tot ce căutau, ce și-a dorit. Poate au sugestii pentru că despre cum alegem, dar cel mai bun. Eu am scris pe listă câteva idei, aștept acum să mă cos cu ei. Acum am sosit, credeți că ne-am ascuns, dar la întrebare nu avem răspuns. Nu cred că există un cadou perfect, orice oferim are un efect.
Fie că vorbim de bicicletă sau de o păpușă mică și cochetă, când sufletul de iubire este plin, atunci și zâmbetele vin. Poate sosi Crăciunul. I-am rezolvat și am să vă spun cum am procedat. Am luat un colac bine rumenit, este un dar simplu, dar foarte iubit. Dulce, tradițional și tare pufos, adaug sirop să fie delicios. Părinții mei sigur ar fi bucuroși, de gustă o bucată vor fi curioși. Nasul meu e roșu, pălița e zbârlită, chiar și acum se nemurită. De ce de Crăciun, cătam de zor, se vor rămute, obietă de col. Eu cred că bunici, părinți prezențați, vor fi fericiți, rămățășați. Nici eu nu înțeleg de ce ne agităm. Când Moș Crăciun vine și îl așteptăm, noi vrem să-i răsfățăm pe cei de acasă, dar ei vor doar iubire și zâmbete la masă. Bine, îl lăsăm pe moșul să se furișeze, dar daruri minunate sub braț să așeze. Nu e rolul nostru, noi doar ne unim, ca magia Crăciunului să o răspândim. De acord cu tine, căci anul trecut umplu magazine, eu am petrecut. Căutând brioane, torbi, bijuterii, crezând că pot să aduce multe bucurii. Mama Ren mi-a spus cu zâmbet aparte, dragul nostru voi, noi te vrem aproape. Tata Ren mi-a spus cu brațele deschise, suntem aici cu toții, este frumos ca vise. V-am ascultat vorbind în loc să vă văd ca să-mi podobim. Să vă spun un mic secret și să-l țineți minte. Un simplu te iubesc e cât 100 de cuvinte. Inimile voastre sunt pline de iubire. Cel mai frumos cadou, o mare fericire.